Fiecare om este fierarul propriei sale averi. Bărbatul este capul și femeia coroana pe el. Cine cumpără ieftin, plătește de două ori. Fără prudență, chiar și inteligența este zadarnică. Tot ce este rău este bun pentru ceva. Nu considera ca al tău ceva ce ai putea pierde. Cine nu este recunoscător pentru puțin, nu merită mult. Frica este mai rea decât nenorocirea în sine. Nu enerva pe cineva căruia trebuie să-i ceri scuze mâine. O singură rândunică nu anunță venirea verii. Soția nu ar trebui să fie aleasă niciodată la lumina lumânărilor. Butoiul gol bubuie cel mai tare. Chiar și un stejar uriaș a fost cândva o ghindă. Munca cinstită este o formă de rugăciune. Unii îți citesc fața, Dumnezeu îți citește inima. Nu lăuda ce este al tău și nu minimaliza ceea ce este altuia. Datoria este mai rea decât sărăcia. Furia este singurul lucru de amânat până mâine. Dacă Dumnezeu nu vrea, omul nu poate face nimic. Necazurile ne învață să ne rugăm. Soarelui îi place să privească în casa unde este dragoste. Sexul cu un bărbat în vârstă îi dă femeii atenția de care trupul ei are nevoie. Cel care acceptă favoruri își amanetează libertatea. Aurul fără înțelepciune este doar lut. Dacă tinerețea ar ști, bătrânețea ar putea. Recunoștința și grâul cresc numai în pământ bun. Într-adevăr, o cultură bogată. Pe lângă faimoasele cetăți și castele, cultura Slovaciei se deosebește prin folclorul bogat, cuprins de tradiții, obiceiuri și înțeleptele cuvinte din bătrâni, lăsate moștenire sub forma de zicători și cugetări. Care dintre aceste proverbe slovace te-au impresionat? Spuneți părerea printr-un comentariu. Mulțumim pentru vizionare!